Eu sper că da, iar astăzi o să încercăm să ne rupem oasele. De ce nu? Am plictisit. Ridele. Așa, 5 de oase, 69, 75, mamă, cum zbor aici. Bro, am zburat. Atâta pot să merg. Bine. Hai să vedem ce oase aici. Ce fel de... Intex. Ok. Nu mai am bani. Bine. Zic să plecăm. Să ne mai rupem motorul oasele. Ui, bom! Mama, cât îmi rup aici! Mama, acum mi-am rupt mai multe, bro. Ok. Bun. Level 3. Nu mai am. Bă, dar cum? Contează. Hai să ne mai ducem încă o dată. Bun, avem 2 din astea. Ok. Știu eu când să o folosesc. 3, 2, 1 și... What? Mamă, câte mi-am rupt! Aia da! Acum am gold. Bun. Bun. Foarte interesant jocul. Ce? What, am 2 capete. Ce mă? În fine. Haide, bă, mai repede. Mamă, ce plictisitor este să aștepți aici ca să-ți rup toate oasele. Măcar nu-i dureros. What? Mamă, 505. Hai, bombă. Băi! Cum adică până aici am rămas? Nu există. Eu merg pe margine. Și pe margine se întâmplă lucrurile șmechere. Uite-te și tu. Ca aici? Când asta s-a întâmplat? Bum, bum. Așa. Bun. Hai mai departe. Bun. Bagă. Până aici a fost. Bun. La Intex. Trebuie să ajungem la firmele ăsta.
4000. Păi ne mai trebuie 1600 și ceva. Astea sunt în caz că ne blocăm undeva. Înțelegeți? Ne dăm double jump. Bun. Mai repede, mai repede. Așa. Bun. Odată mai trebuie să facem asta. Și după aceea ne putem lua aia. Aoleu. Hai! Mamă, ce-a durut. Îți dai seama, nu? Acum ne putem lua viermele. Bun, acum sunt un vierme. Ha. Level 3. Nu! Let's go! Viermele rămâne ușor, foarte ușor. Blocat, bum, hai, bum! Aici nu trebuie să faci nimic, astfel să nu ne mai blocăm. Cât, mă? Mamă, cât ne rupăm aici. Sunt curios. Următorul e 37.000. Bun. Stați puțin, o să pun puțin pauză la videoclip ca să nu vă plictisiți până când mă transform eu de gold. Gata, acum am devenit de gold. Hai să vedem. De gold, pom! Pom, merg repede, pum, piu! Mamă, ce... Mamă, cum mă învârt. Chiar! Nu-i cine știe ce... Da, e ok. Mai de capul meu. A văzut sub harta.
Bun, hai să vedem ce face asta. E cum viermele are coaste. Și picioare, apropo. Picioare. Bine, poate să aibă coaste, dar picioare, mâini. Ha. Ei, bum. Șare, băi. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, nu uitați să apăsați pe like și subscribe. Eu am fost Lulu, noi ne vedem data viitoare și